tuturor și bine v-am găsit la un nou daily vlog! Sunt Bobby, alături de Andreea. Nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like și de subscribe pentru a ne susține. În descriere veți găsi linkul către grupul nostru de WhatsApp, mărciurile noastre pe care le găsiți de fiecare dată de la sticărie. Dragilor, astăzi avem un daily vlog puțin mai diferit față de cele trecute. Mergem către Pitești, alături de Laurențiu, care s-a dus înainte acum, că da, l-a întârtat unul. L-a întârtat unul cu GTI-ul. Și vrem să facem o surpriză celor de la Cununie, niște prieteni a Andreei, mai exact George cu Andreea. Și mergem către ei. Ei sunt acum la o organizație de asta de pește, sau nu știu, o rezervație, unde ei stau vreo săptămână acolo să dea la pește și după aia, da, gen în vacanță. Și nu le-am zis că mergem. Ideea e că vrem să le facem o surpriză. Sper să putem intra acolo și să putem să-i căutăm ușor. Pentru că nu vreau să le zic, pentru că e fain să le văd reacția la amândoi. Și o să fie frumos. Așa că vă lăsăm câteva cadre de pe drum și mai facem undeva la vreo 2 ore jumătate până în... Ei, nu, ce să așa face. Lau, ai grijă de tine, bă, nu merge așa tare. Stai ce s-a cărvat ăla, bă, băiatul. E în jur de 12 acum. Zice că ajungem pe la 2:30. O să vedeți după parcursul vlogului. Și că mergem lejer, nu ne grăbim acasă, nu. M-a lăsat în spate. Nu-i problema, Laurențiu vine și fratele tău imediat. Papă Bran, păi, 2-5 și pleci pe lângă el. Hai, vă pupăm. Care? Deci, a tâmpit omul ăsta. Vrea să spele mașina acum. Pe vremea asta, ca să vă dați seama. Uitați-vă ce-i pe cer. Uitați-vă la el cât de prost e. Da, poftim. S-a dat tare acum, dă pe discurile alea ca să ducă. Da. Să se valizeze, să ajungă. Ia uite-te, bă, Petrișor, sau cum îl cheamă pe băiatul ăla de la garaj? Și a doi pe țeava aia, că poate ia și foc. Ia. Uitați-vă la el. Panorama. El ascultă muzică tare, mă. Dar cu ce-i legată, mă? Ce se lege pe aia, s-a închis. Ai închis-o? Da, are... De-aia zic că din lateral o văzut să-mi deschisă, uite prostule. Nu mă e, din cauza la căcatul ăsta că e scoartă, așa mai fain. Vând ce? Stare bună, e ca de vara. Nu-i stă capota. Merge bine. Are 2 timp la motor, dar merge bine. Mă, uitați-vă la el cum are în mașină. S-a cumpărat, băieți, că el cară cu ea. E dubă. Ai zis că o faci, mă, fraiere. Ia, uite ce e aici. Mod, jante, alea, frâne mari. Dar ce stă astea, mă? Jante. Urme de păcat, prostile. E rău. Dar pentru cine sunt? Jantele le păstrezi eu, frânele mari la lui. Ce dracu faci cu jantele? Care mașină? De ce? Nu trebuie să-l pun. Păi și ce? Păi și de tablă n-ai? Da, măi, dar nu-mi intră, că am frânele mari pe Le-am dat dracu. Avem frâne mari, nu le mai cape la de tablă. mă, frate. Te înguriți. Hai, facem un cinematic frumos. Hai, pa.
surprize. Unde am venit? Ei, George, dar pe unde ai fost? Cu ea mâncat ești fetău. I-ai dat talpă? Dragilor, am ajuns. Mă trebuie să stăm să-i căutăm. Abar n-am pe unde sunt. Ești curios ce față să facă Andreea când nu ne vedea. Păi 3, da. Hai, dacă dor toți. Habar n-am. Poftim? Nu te aud. Unde? Bă, da, el. Hai că vreau să iau reacție. Să văd ce zice. Dă-i singur. Lasă-mi pace. Hai cum nu se așteaptă. Și nu și-a dat seama. S-a uitat la nu și-a dat seama. Nu și-a dat seama. Nu și-a dat seama. Slăbuț. Hai bă, șefule. Ce faci aici? I-ar place, dar n-are cu cine. Nu mai așa, nu pe geo. Deci să le la fel. Așa se sparge în apă, gen? De ce nu pui barca? Nu, că ai dat 2 spomburi să vadă Bogdan cum merge și asta. Asta în timp și de barcă să o văd. Bine, că aia am mai văzut-o la Bogdan. Nu neapărat că trebuie să dea drumul la pește, dar... Lasă-l mă să-și facă damblaua. Acum mă crezi că ea sări somnul? A, dar nu mai dormează, trebuie să-i pune alarma imediat. Hai, că sunt taie firul. Mă, mai știu și eu ceva. Deci nu ești chiar așa paletă, nu? Știu că m-am uitat la Bogdan și de-aia, în rest nu cred că... La băiatul ăla? Da. Hai bine. Altfel n-aș știu. Avem 2 ore de plecat. Ați venit pregătiți bine. Nu sta în spatele lui. Câte am de Am văzut ăla la Chiles când i-au dat cârligul și ăla de aici și că trăgea așa. Bă, da, nu văd de ce nu te-ai îmbrăcat așa dacă tu ți-ai luat. Păi nu, că nu, el n-are hainele astea. L-a primit cadou. Da. Bine, îl ajută și fizicul pe el, oricum. Iu. Ok. Uite ce vine aia prin apă. S-a desfăcut, mă. Păi când a pocnit în apă, în sănătate. E mai schimb cârligul? Schimb cu tot. A. Câte arome are? Da, tu știi ce? Câte arome s-au scos acum, parcă și că e pretențios peștele. Doamne, e câte arome de la fiecare pește în parte. Da. Așa o căruță de bani. Nu? Da. Nu mai zic nimic. Abțin. El știe cel mai bine. Asta, punga asta, când o bagi în apă, E solubilă. e solubilă, da, de se desface singură. Și înăuntru e și cărligul. A, da? Păi dar nu are numai de asta. A, lol. Ce șmecher. Și acum face... A, și numai pui ăla și sănătatea? Bravo, mă, ticule. Și acum pui la bărcuța. A, te așteptai să vin la pește? Hai cu barca în așa. Eu ți-o aduc dacă vii la... Mă dă parte, să dă spus. I-a dus telefonul? Bă.
Așa, la alte 3 sunt... E da, de să întoarce și singură? Hai. Cărță de bani. Ia drumul? Da. Și acum își duce momea la partea aia. O bate vântul. Nu, e grea punga aia și salge la fel. A, lol. Bă, faină balta, nu mă așteptam să fie așa. Mă gândeam că zic, e cum aia, cum e la... te-ai dus vreodată spre Doripescu încolo? Da. Bălțile alea. Parcă le-ați mai așa, mai săraci, așa, nu știu. Bine, sunt fără căbunuțele alea, mi se pare. Bine, e și mai mare aia 4 Păi e, da. Mai mare, sunt multe standuri. Dar ce-i fain de condiții, că vii cu, uite, cum vin cu Andreea, stăm. Hai că... S-a prins pește, bă, băiatul. Cred că nu s-a prins. L-ai scăpat? Hai să vedem ce noroc avem. Dacă se cam doaie. Ba, E? Hai mă, că avem noroc. Să prindem și noi unul live. Nu cu ninciocul? Pune și mie asta, frumos. Da, că mai e până la Ce? Păi dar nu trebuie să vezi. Are ce-o fi? Sturion? Nu îmi zic că tragi și el. Nu, nu, M-a atins-o eu? dacă ponton. Hai, poate avem noroc. Nu-mi zic că sunt îmbărligate. Nu, că ridic ceva pe sub dacă e. Da, da. Dar nu cred. De ce cauți? La ce te uiți? La fir? Păi uite mă, firul e dat în jos. Păi dar trebuie să aștept să vină peștele, că e la fund. Păi este. Poate să ai și 20 de metri, dacă. Nu te interesează aia, ideea e să-l aduci la mal. Ce-am făcut? Păi nu, bă, dar ce am prins și eu. Maximul e acolo, dar Oho. Să îndoaie vârful ăla. Ce zici pe? Eu? Da. Ha? Zici? E o plătică de aia. Nu există aici. Ei, ia uzi-o și pe aia altă. Bă, ești nebun, ce sprint a luat. Wow. Te ajut, George? Bine, în cazul fericit în care trage. Am avut, de exemplu, de vineri dimineața până am plecat la voi, sâmbătă, nu a tras nimic. Vai, da. Bine, cred că aș și simți că vă trebuie să vă distrați. Uite-l, tată. Ai avut dreptate. E bine, pune apă în saltea. Bagi minciocul sub el Nu, știu frate, mă gândeam că le-am și ridici în sus. Păi da, dar vezi cum îl ridici. Bagă-l în apă, minciocul. Și zic eu când să-l dai în față. Și crap. Ce frumos. Nu mai e pro. Are 12 kg, 13 kg? Îl și cântărești? Toți. Am avut noroc, da? Ziua e lungă. Se face aici o pregătire de nadă. Și mai ai să-ți faci nadă? Din păcate.
Bă, dar ce-a tras el, bă, băiatul. Ce? Eu trag și în partea aia. Să vedem ce e. O ieși, ce om vede? Cum ar fi să cei același? Cu vorba ta. Da, e același că au tras în același timp, amândoi. Nu, același de data trecut. Aia nu. Jucării scumpe pe pontoanele astea. N-aveți când e dată drumul la... Te mai ajut cu ceva, George? Bine? Cum? Am două clase pe bani, una la noastră și una la mine. A, și vine la el? Ok. Și că s-a prins pește mare. Asta a trezit și nașul, mă, da, e. Mamă, ce Așa mare! e, dă-mi cu așa. Ține așa, că vine bani. Hai, șefule, vină cu aici. Poate vină cu aici. L-a luat. Vezi să nu-l... Nașule, 20 plus. Așa e? Vai! Are peste. Vai! Hai că mi-am spart. Deci nu cred, fă-și o filmare repede, te rog. Stai că a venit. Uit! Nu știu să o folosesc. Oprește! Du-te, nașule. Buguloaia mea. Bă, ce mare e, bă! Am plantat buguloaia. Da? Buguloaia mare, da. Bă, ce mare e! Da. Ia la ce. Crește. Se face o operație. Mi-am morțit mâna. Ești oricum ești numărul 1. Ai scos ăsta. Dar mi-a plăcut că eram toți acolo, sună ăsta la tu, așa, imediat era pe el. Deci dacă îl scapam pe ăsta, Stai și-ți iau la ce. bă, ce Hai, mare. fată, să faci poze. Hai să mă scriu că nu pot Nu te face. Plec cu minte. Deci domestic. Ei, stai liniștit. Cu ăsta fac și o poză, nașule. Ăsta fac și o poză, că nu bubui tu multe, dar și când bubui. Dacă îl bubuiam și pe ăla de aseară, Asta e lui Timora, nici Și cine crezi că îl ridică? Ma. Vai, Leo. Hai, finele. Câte chile are? Cred că, nu știu dacă sare de Hai. 20, dar vreo 19 Să-mi are. aduci cântarul și-l cântărim și acum mă dau Ce mare. mare și frumos. dar unde l-ați pus? Era Acolo e. Să pui 50. Super. Du-te, bă. Du-te, bă, iubirea mea. Să mai dea tu. duce imediat, stai așa, că are botul un fling, de-aia nu pleacă. Stai mă, să iau o gură apă bună. E amorțit acum, a? Băieți, miez de noapte să prinde pește. Nu știu cât o să vadă, dar sperăm să nu mai-l pierdă. Trage noaptea, bă, vede firul ăsta. Nebunie. Îl simți, e greu?
aflăm. Că s-a îndoit un pic. De 7 zile nu știu de tine. De zice el asta de afară. Vine? Costel, vii? Hai, Costel, ia uite. Ce-i crap? Sturione? Ce ți-a zis, George? Două bile de 20 intră carapandula asta. Bă, ce frabas. Hai că nu cred, nu l-am văzut pe care sunt sus acolo. Pupă, tati. Bravo, bă, Georgica. Are și mă, 7 kg, n-are mai mult. Dai cărligul jos și dă-l în apă. De ce, mă? E frumușelă el așa. E și un fel de tramvai după el, ia uite. Iu. Are un tramvai și noi după el. Ce acolo ăsta? Al tău. Al tău e. E fire verde. Acui. Standul 5 de-a plecat. Și-a mușcat bine. E stulion. I-a zis lui Fina de când am văzut. Eu zic că dă la pula că nu place. Nu are. Vedea aia, știu. Hai, mă. Vezi că am pus în găleată. Îmi dă pe nasul. Dar de ce nu-i scos de evacuație? Pot să-l fac. Face efectul Hugo. Te-i mincioc, mă, mai bine. Drumul. Hopa. Hai, trage la afară acum. Și nu-i faci poză? Nu. Ia stai. Are mustățile pe. Stai, stai prostale. Stai. Îmi dați și mie la Ia întrebare. uite. De 7 zile nu știu de tine. Că nu te mușcă. Ăsta e cel mai scump. Da? Icrele lui ăsta face icre negre. Da, da. La noi în țară, dacă îl prinzi altundeva, n-ai voie să-l iei. Că e protejat. Sturionul. Hai, pune mâna pe el, dacă vă pune. Nu-ți face, mă, de nimica. Așa e el. Da. Vei unul de ăsta în casă? Nu. Hai tu! El aici, lângă tine, uite-l cum arată. De ce? Păi le-am mai stricat una de alta, s-o mai agățat, s-o mai... Ah. Și-am plecat departe. Să vă las bărcuță cu luminițe. Ce să duce? Și s-a dus bărcuța. Ce aveți în apărarea dumneavoastră? Adică? Vezi? Bună dimineața, viața mea, te aștept la o cafea. Bună dimineața, soarele meu, frumos e zâmbetul tău. Bună dimineața, viața mea, te aștept la o cafea. Bună dimineața, soarele meu, frumos e zâmbetul tău. Așa să-i măricel. Tu 12-13 kg are? Nu le-a mai mic decât el. Mhm. Țină prin așa. Dar asta e mai... Asta e bătut bine. Mhm. Da. Dacă e bună. Al doilea era Și frumos. uite, e rupt. E rupt la puțin.
Mami multe, ce vă bateți voi ca chiorii? Cărligul a ieșit. Da? Asta am interesat până asta. Păi hai să-l scoatem pe el. Uite micioche. De la... Da, așa. Trebuie să nu la gât saltă de la cărligul. Iau spray-ul? Sau vrei să faci poză? Fac. Și măricel? Wow! Ue, ce frumos e! Așa, recursul la tine. Hai ce să-ți bată! Cum? Jumate. Neața! Neața. Bogdan are glume. Da, El și cu IBM-ul ăla. să luăm locul. Hai ce frumos. A? E al patrulea pește, de la 6 fără să stăm în continuu și mâncăm în continuu. Faci poza, dar dă-și geaca jos.